Salutare tuturor la un nou episod. Eu sunt Dănuț și azi o să, de câte vedeți, azi o să ne jucăm Brawl Stars. N-am așa multe trofee, am un pic să-l iau și eu pe ăsta, nu știu cum se numește. Și să facem și noi 10 like-uri acolo, vă rog frumos, de minima mea. Și hai să dăm drumul la episod. Dacă să dăm. Hai pe zi, hai. Uite și să vedem ce facem meciul ăsta. Da, o să fie. Hai că eu sunt dus. Să lăsați comentarii dacă vreți să facem un episod, o serie cu ori cu Minecraft, ori cu Free Fire, una din două. Nici nu mai putem înțeleg. Am un pic de lag, nu știu de ce, să-mi dau pe care. Dar nu. Să nu mă jurați în comentarii că primesc că nu știu să joc, că nu știu să... Nu-mi place mie să joc. Mi-mi place Free Fire-ul, Minecraft-ul și cam atâta ceva. Hai, mă duceți. Mamă, câte ele am de tot. Dăm pe 5 dăm ultimele și aia, după aia jucăm la altceva. Cum o fi, mă, să-mi pice o epică? N-are cum, dar abia am trofee. Și unde mă? Serio, suntem în casă. Băi! Direct pe ea ne băgară. Mamă, ce ultimatul mi-a luat. Are netul ăla. Filmează? Nu mai filmează. Bă, cum filmează? Mai ținem, bă. Ținem, bă. Nu știu sigur cum o să apare episodul ăsta, ori mine. Hai să mai jucăm și la ăsta, să mă las și după aia le deschidem. Hai, bobiță. Opa. O să-mi iau și alt telefon special pentru să mor ăla. Mamă, dacă mă omoară. Mamă, cât a filmat. Mamă, cât scăpăl din diavolul morții. După ce iau ăla, deschidem și ăla și... Vedem. Îl dăm pe spate, să vedem. Să nu ne dea ea. Să lua Bela. Nu știu când a zis să scăpa. Să mor. Lasă cutia. N-am voie. Ăsta râde.
Nu mai este bine. Mulțumesc că îl omoresc pe ăsta. A, fugi acum. Vino acolo primul, te dă prima. Ce-ai făcut? Ce-a făcut, mă? A, că vine lângă tine. Aha. Mama ta de lag. Bă, tu urțile îți dau puncte. Mama, am văzut că-mi spus. Nu uite după aia ce să fie la mea. Bombă direct. Eu poate îi dă scăpare cu tot. Ce faci, mă, cu? Am luat și ăla. Bun. Bun. Bun, bun. Bun, hai. Ce deschidem prima? Oh, hai că deschidem ăștia. Banii ăștia. Că mâine iau și pe Brock. Le iau și pe Brock și hai. Hai, deschidem prima dată big box-urile. Hai. E primul, păi e primul vreau. Hai, să pute dacă e ceva. Hai să-i maxăm. Cam atât a fost și episodul ăsta. Nu uitați să vă abonați, să dați like și noi ne vedem data viitoare. Pa!